Bună seara, stimați prieteni, sunt Cătălin Vasile și vă spun bine ați venit la o nouă ediție emisiunii Realitatea la zi. Iată-ne din nou față în față cu dumneavoastră, cu o nouă temă și cu un invitat deosebit. De dincolo de granițele României, îi spunem un venit domnului Claudiu Besselmann, masterand în istorie și arheologie. Claudiu, bine ai venit la noi în emisiune. Bine v-am găsit. Mă bucur să fim împreună, așa pe calea undelor, să discutăm despre o temă foarte importantă. Așa cum am anunțat astăzi pe pagina noastră de Facebook, discuția are loc în jurul Sfântei Scripturi și am numit noi tema din seara aceasta Biblia ca bază, legendă sau adevăr. Împreună cu tine aș vrea să tratăm subiectul acesta. Știu că ești un pasionat al istoriei, al istoriei biblice, al arheologiei și împreună cu tine vreau să discutăm despre ceea ce înseamnă Biblie, care sunt dovezile care stau la baza autenticității Sfintei Scripturi din punct de vedere istoric, arheologic. Acum, noi știm că sunt o grămadă de voci, dacă ne uităm în tot ce înseamnă curentul acesta ateist, da? De... noi, noul ateist. Sau noul ateist. Sau noul ateist. Da. Sunt foarte multe voci care neagă Sfânta Scriptură. De fapt, au fost oameni care au negat Cuvântul lui Dumnezeu încă de la începutul. Nu ne îndoim de treaba asta și știm că... avem și pe Marcion. Pe Marcion, care a trăit de 85-160 după Hristos și care a luat doar Evanghelia după Luca și 10 epistole a Sfântului Apostol Pavel și a făcut o singură Biblie. Deci putem spune că Marcion a fost o primă persoană care a făcut canonul Sfintei Scripturi. Bineînțeles că Vechiul Testament el l-a exclus definitiv. Bun, bun. Foarte bine. Claudiu, înainte de a începe, spune câteva lucruri despre tine. Ce faci tu acum? Ce studiezi? Care sunt pasiunile tale? În primul rând, sunt masterand la Vest, dar am prins bursă la Berlin, la Freie Universität Berlin, unde studiez istoria, arheologia. Anul trecut am fost la niște săpături, la Calatis, unde am săpat epocă elenistică. Apoi am fost la Bixad, unde am săpat mai multe epoci, adică perioada neolitică, epocă dacică și o porțiune de epocă medievală. Apoi, înainte de a pleca în Germania, în luna august, anul trecut, am săpat la Pojojena cu un distins coleg, profesor doctor Călin Timoc. El este pe epoca romană și epigrafie. Și acolo, la Pojojena, am săpat cel mai mare castru de pe clisura Dunării, unde acolo am descoperit monede, fibulă, adică fibula înseamnă ca un fel de ac care prindea haina romană. Și acea fibulă era sau înlocuia, mai bine zis, cum ar fi astăzi, nasturile. Mă bucur să aud lucruri bune. Pasiunea mea pentru istorie este de la vârsta de 7 ani, când prima dată am vorbit cu bunicul meu, care a fost 3 ani pe front, 2 ani jumate în lager la germani. Și de atunci am simțit pasiunea asta. Și bineînțeles, am fost ateu până la vârsta de 24 de ani și după aceea am citit prima dată George McDowell, Mărturii ce cer un vertij, și de acolo am pornit pe traiectoria asta în domeniul istorie-arheologie. Foarte bine, mă bucur. Haideți să începem cu începutul. Ce putem spune așa în primele cuvinte despre începuturile autenticității? Ce este până la urmă Biblia? Este un banc? În primul rând, hai să o luăm cu începutul. Prima dată aș vrea să pentru că foarte mulți înțeleg foarte greșit ce înseamnă istoria. Aici e o mare problemă. Și definiția ar veni știința care se ocupă cu umanitatea sau societatea umană din trecut și, bineînțeles, până în prezent. Normal, termenul este din greacă historio, care înseamnă a cerceta evenimentele care s-au petrecut în societatea umană antică și, bineînțeles, societatea noastră, până în societatea noastră contemporană. După ce am definit această materie care se cheamă istoria, hai să vedem cum înțelegi tu
să spunem, explicațiile pentru veridicitatea Sfintei Scripturi. Cum ai povesti, cum ai vorbi despre lucrul acesta dacă ar fi să o luăm de la dintr-un capăt al istoriei? Păi, în primul rând, știm foarte bine că perioada secolului 18-19, mai ales erau acești teologi liberali, da, ca Ferdinand Christian Bauer, Bruno Bauer și așa mai departe. Ferdinand Christian Bauer este cel care a și întemeiat facultatea de teologie liberală de la Tübingen în 1830. Și eu m-aș uita la ce înseamnă veridicitatea și autenticitatea Bibliei prin aceste descoperiri care ne adeverește că Biblia este o carte veridică, credibilă și în care putem avea încredere. De exemplu, era prima fază în care acești critici răutăcioși au spus: domnule, nu există sau n-a existat niciodată poporul hitit. Da? Plecăm de la Geneza, unde acolo prima dată găsim acel hitit în perioada lui Avram. Dar vedem că Hugo Wirtlen, un german, a făcut săpături la Hatus, în nordul Ankarei de astăzi, în perioada 1905-1907, și el a fost primul, Hugo Winkler, care a descoperit această capitală numită Hattusa, și mai apoi avem și dovezi care s-au descoperit inclusiv în Egipt și așa mai departe, unde vorbesc despre această cetate și despre acest popor numit hitiți. Altceva, ce mai putem spune? Ce mai putem spune este că s-au încercat de-a lungul secolelor, bineînțeles, istoria. Deci trebuie să ne înțelegem, istoria, una înseamnă a cerceta lucrurile care sunt și care dovedește și vorbește despre societatea umană, dar ca și istoric trebuie să înțelegem că atunci când vorbim despre istorie sau despre un document istoric, sau un personaj istoric, trebuie să dovedim. Deci asta spune istoria. Dacă nu putem dovedi, înseamnă că suntem sceptici vis-a-vis de acel eveniment sau de acel personaj. Dacă ne uităm în continuare, a venit cartea Geneza, dacă ne uităm foarte atent la ceea ce se întâmplă puțin mai încolo, la existența poporului Israel. Ce putem spune despre existența poporului? Cum dovedim lucrul acesta? Mai ales existența poporului Israel în Egipt, aș spune. Ce putem spune? Da, există? Da. Păi aș vrea și să arătăm un PowerPoint aceste slide-uri și am poză. De exemplu, am fost acum 2 ani în Egipt și am văzut acea stelă a lui Merneptah, care datează din 1213, și această stelă a fost pe un templu al lui Ramses al II-lea cel Mare, care a trăit între 1303-1213 înainte de Hristos. Și aici aș vrea să fac o paranteză. Primul arheolog din istoria omenirii a fost cel de-al patrulea fiu al lui Ramses al II-lea cel Mare, pe nume Khaenvesat. Și această inscripție, eu am făcut și poză, această inscripție am văzut-o în Muzeul de Istorie de la Cairo. Are înălțime undeva la vreo 3 metri, undeva la vreo 2 tone greutate. A fost descoperită de către marele William Matthew Flinders Petrie, care a trăit între 1853-1942, și a fost descoperită la Teba în 1896. Flinders Petrie, aici fac iarăși o paranteză, Flinders Petrie este primul egiptolog de la Cambridge și Oxford. Bineînțeles, el a fost profesor la Cambridge și acolo a întemeiat prima catedră de egiptologie. Acum, normal, primul egiptolog din lume a fost un german care era cu 43 de ani mai în vârstă ca el, pe nume Carl Richard Lepsius. Născut în 1810, 1892 a murit. Deci acest mare titan a fost un mare, mare erudit, William Matthew Flinders Petrie. El a descoperit această stelă și traducerea
a fost făcută de către Wilhelm Spiegelberg, care a trăit între 1870-1930. Da, bun, foarte interesant, foarte interesant. Ce putem spune despre modul de viață al evreilor pe care l-aveau în Egipt? Mă refer la modul de lucru și ce alte lucruri mai știm despre viața lor, plecând de la tot așa, de la inscripții și dovezi? Acum, problema este că despre, pur și simplu despre evrei, nu avem chiar dovezi, decât cam din secolul 5 înainte de Hristos, ei chiar construiesc acolo un templu, un pic mai mic, tot de către marele Flinders Petrie a fost descoperit acest templu, la Elefantina. Deci templul care, de care spun acum din secolul 5 înainte de Hristos, era un pic asemănător ca cel de la Ierusalim, care a fost, e vorba de al doilea templu, care a fost construit în vremea lui Ezra, 520-516 înainte de Hristos. Dar, acum vis-a-vis de, asta a fost vorba despre șederea evreilor. Deci avem, avem document și care atestă istoria șederii evreilor acolo. Apoi, aș vrea să spun despre această muncă pe care au prestat-o nu numai evrei, au fost inclusiv din Nubia, din Siria și așa mai departe. Și avem tot așa la Ramses al II-lea cel Mare, orașul se numește Kantir Ramses, în nordul Egiptului de astăzi, înspre Alexandria. Și acolo avem dovezi concrete în care inclusiv papirusul Anastasis III, Anastasis IV, care vorbește despre munca sclavilor care confecționau cărămizi. Este adevărat, deci iată că și această activitate se poate găsi documentată. Da, deci avem inclusiv pe acei pereți a templelor lui Ramses al II-lea cel Mare, inclusiv avem acele care de luptă de metal. Acum, singurele care ni s-au păstrat și s-au conservat cel mai bine sunt 6 care. Unul dintre el l-am văzut la acest muzeu, unde am văzut și această stelă a lui Merneptah. Este vorba de carul lui Tutankhamon. Este foarte bine conservat. Este tot din lemn. Era carul pentru sărbătoare, în care Tutankhamon mergea și se făcea acele sărbători la egipteni. Și este foarte frumos. Tutankhamon moare în 1325. Deci de atunci datează acest car și celelalte care s-au găsit și care s-au dus în magazie acolo la Muzeul de Istorie Național din Cairo, unde încearcă să le pună la punct și după aceea să le pună la expoziție. Tot acolo la Cairo s-a mai deschis un nou muzeu, unde, pentru că sunt 100.000 de artefacte și vor împărți. Va duce și la muzeul nou și la cel vechi la care am fost acum 2 ani. Și totodată ceea ce s-a descoperit vis-a-vis de trecerea Mării Roșii. Aici un răutăcios pe nume Zahi Hawass este profesor de egiptologie. Bineînțeles, el este un pic așa un islamic din ăsta mai fundamentalist și mai, să zic așa, sceptic. Și el a venit și a spus: domnule, nu avem nicio dovadă vis-a-vis de șederea evreilor și de trecerea Mării Roșii. Ceea ce între anii 1995 și anul 2000, profesor Leonard Müller, el normal este profesor de medicină și biologie la Karolinska, născut în 24 septembrie 1954 și împreună cu profesor Viveca Ponton, amândoi fiind de la aceeași universitate, au făcut o echipă și înainte de a pleca, chiar a spus profesorul Leonard Müller, zice, sunt sceptic ca să mai putem găsi ceva dovezi vis-a-vis de așa zisele care, roți și așa mai departe. Atunci s-a dus, este un itinerar, îl putem găsi inclusiv pe internet. El a scris după aia în 2002, după cei 5 ani de cercetare profundă,
El a scris o carte de Exodus Case. Și aici el a făcut scufundări din 95 până prin 98-99, după aceea a folosit și aparate, unde el a descoperit roți cu osii de pe vremea și bineînțeles că aceste care de care am spus, de pe vremea lui Ramses al II-lea cel Mare, tot de metal și care le avem pe acele temple, s-a adeverit. Iar acest om de știință, Leonard Mueller, a cercetat zona acolo unde s-a scufundat el și pe o suprafață în partea dreaptă și partea stângă, să vadă dacă pe unde ar fi putut trece evreii. Și exact unde s-au găsit roțile și osile, acolo este nisip. Și el spunea că, normal, coralii pe nisip nu se formează. Și atunci, fiind roțile și osile și așa mai departe, s-au format pe acele roți, unde el și filmează și așa mai departe. Deci el vine cu dovezi concrete, arătând că acolo unde a descoperit el aceste roți, ar fi fost trecerea evreilor. Și adâncimea ar fi undeva, spunea profesorul Leonard Mueller, ar fi la câteva sute de metri adâncime. Plus că el și face poze pe acei munți. I-am văzut când am fost în Egipt, am trecut chiar pe marginea Mării Roșii cu autocarul, cu grupul, și chiar ne-a explicat ghidul nostru, Mahomed, că așa îl chema, și ne-a explicat să numesc munții Mării Roșii. Și sunt înalți de 700 de metri, spunea profesorul Leonard Mueller, și ei oricum nu aveau posibilitate decât să treacă Marea Roșie. Pentru că ei nu puteau nici la stânga, nici la dreapta să se ducă, înapoi nu puteau merge pentru că veneau carele faraonilor. Și atunci el a spus foarte clar, nici vorbă, deci e clar că a trebuit să meargă înainte. Și atunci vedem minunea prin care Iahve o face prin Moise. Adică despărțirea Mării Roșii, și evreii au trecut ca pe uscat și bineînțeles după aceea a revenit apa și au murit acești egipteni. Da, foarte frumos, foarte frumos. Dacă îmi permiți, aici aș vrea să mai fac o paralelă. Tot acești răutăcioși au încercat să spună, domnule, nu au existat, pentru că nu s-au descoperit, adevărul așa a fost, până în 2017. Au spus, domnule, nici vorba, adică în Exod, capitolul 14, versetul 6-7 spune că 600 de care și așa mai departe, care erau cu cai, și la un moment dat, domnule, nu e adevărat, asta este o minciună, nu avem nicio dovadă că a existat astfel de grajduri. În 2017, profesorul care a săpat, adică profesorii doctor, doctor Edgar Bruno Pusch, născut în 1946, tot german, a săpat din 1980 până în 2017, deja fiind bătrân, a mai luat un coleg tot din Germania, un neamț, și în 2017 a descoperit la Cantir pe Ramse, în nordul Egiptului, cum am spus, nu departe de o capitală, și o să fac imediat o legătură, de capitala Avaris, fosta capitală a Hicsoșilor. Și aici, în 2017, acest mare om de știință în domeniul arheologiei, fiind egiptolog, a descoperit pietre înalte de un metru, un metru și jumătate, cu o circumferință de cam cât patru oameni ar putea, s-ar prinde așa de brațe și ar înconjura acea piatră. Și acea piatră era pentru cai, unde erau legați caii. Da, exact cum la noi în zilele noastre avem acel graj cu bara aia, așa era în antichitate. Și acest mare om de știință a spus că aceste grajduri puteau să aibă peste 480 de care și cai. Deci încă o dată, plus că avem tot acolo, în acel loc unde s-a descoperit aceste pietre, este un butuc de metal descoperit tot acolo. Acum vreau să fac legătură vis-a-vis de Hicsoși, ca să înțelegem.
Deci egiptenii nu au avut până în 1750, când Hicsoșii cucerește partea de nord a Egiptului și v-am zis, capitala o întemeiază la Avaris, mai sus de la câțiva kilometri, undeva peste 30 de kilometri de Pi Ramses, înspre Alexandria, și egiptenii nu aveau care decât din așa de lemn. Carele de luptă și de metal, caii și arcul, bineînțeles, egiptenii aveau arc la 1,80 m, 1,85 m, exact cum aveau cei din Țara Galilor și mai târziu au preluat englezii acel arc înalt și după aceea francezii de la englezi. Egiptenii aveau acest arc foarte înalt și nu era bun, nu puteai să-l manevrezi în car. Și atunci Hicsoșii au adus acel arc scurt, un pic așa încovoiat, în formă de M, care normal se presupune că l-au preluat de la șciți. Șciții fiind un trib care se trage din Perș. Deci sunt trib care au legătură cu perșii și cu mezii. Și deci atunci au introdus. De aceea, până atunci, ei nu au avut astfel de care și ei nu foloseau calul. Egiptenii foloseau, de exemplu, cămila. Cămila, acel dromadero, care știm, este mai slăbuț și el poate să supraviețuiască foarte mult în deșertul care există în Egipt. Deci este foarte interesant că acești Hicsoși care au fost expulzați în 1524 de către Ahmose I și deci până atunci, aproape 3 secole, acești Hicsoși au fost pe partea de nord a Egiptului. Interesant, foarte interesant. Iată niște informații care sunt foarte utile, dar pe care probabil majoritatea dintre noi nu le știm, nu le-am citit, nu le-am studiat. Mulțumim foarte mult, e extraordinar ceea ce ne spui. Hai să mergem puțin mai departe și unul din punctele discuției noastre ar fi să vorbim puțin despre ceea ce se întâmplă deja în Canaan. Văd aici o chestie despre canalul lui Ezechia. Ce putem să vă spunem despre asta? Da, interesant, în 2010, prin mila și harul lui Yeshua HaMashiach Adonai, cum îi spunem noi evreii, eu sunt evreu mesianic, și prin harul lui am ajuns în 2010, unde am descoperit și chiar am fost prin acest canal, care are 553 de metri lungime, înalt de 4 metri, inclusiv cu mintri din cetatea lui David. Și exact, deci vedem în 2 Împărați 20:20 că acolo descrie despre acest canal făcut de Ezechia. Și un lucru interesant, că acest canal pleacă de la cetatea lui David și am ieșit la Siloam. Foarte interesant, exact cum descrie acolo Sfânta Carte în 2 Împărați 20:20. Și am mers acolo, apa trece peste genunchi, e lat cam de un metru cu aproximație, înalt de 4 metri, foarte îngust, și apa continuă curge. A fost descoperit de către Edward Robertson, un savant biblic, și a fost și numit tatăl geografiei biblice. Și Edward Robertson l-a descoperit și a făcut săpături în 1838. Un lucru interesant și foarte, foarte potrivit pentru a aduce încă o dată la lumină ceea ce Scriptura cu secole ne-a vorbit. Da, extraordinar, extraordinar. Există, se poate vedea. Inclusiv o inscripție a fost descoperită, se găsește la muzeul din Istanbul, în Turcia, n-a vrut să-l mai dea înapoi la evrei. Știm foarte bine răutatea lui Erdogan și inscripția se găsește acolo, dar este un lucru
important, important că încă o dată se scot la lumină aceste lucruri importante din Sfânta Scriptură. Adică, mă aduc aminte, aici iarăși fac o paralelă, mi-aduc aminte de un coleg baptist, David pe nume, și l-am întrebat, zic, dar de ce ai venit la istorie? Și el mi-a spus, zice, pentru că vreau să văd dacă Biblia este adevărată. Și l-am întrebat, bun, dar tu n-ai învățat la biserică, era din Reșița, zic, tu n-ai învățat la biserică că totuși și predicatorii vă vorbesc acolo de la învoane despre credibilitatea Bibliei. Și el mi-a spus, zice, nu, eu am vrut să văd dacă din punct de vedere istoric este credibilă. Și atunci i-am spus, uite, asta este tema mea de dizertație, pentru că eu mai am încă o facultate și zic, uite cum stă lucrurile. Și atunci am avut o fereastră între un curs și celălalt și atunci am stat de vorbă cu el și i-am spus, zic, Biblia este adevărată, dar asta înseamnă muncă asiduă. Adică eu am 20 de ani de studiu asidu, mulțumesc lui Dumnezeu pentru soția mea care mă înțelege, pentru pasiunea care o am și până în momentul de față, prin harul și mila Domnului, am 500 de istorici unde am citit tot, de la Herodot până la cei mai mari autori antici și inclusiv în epoca modernă. Deci aș vrea ca cei care ne ascultă, mai ales tineretul bisericilor evanghelice, să înțeleagă că atunci când îl ascultă pe un predicator sau când acel predicator deschide Sfânta Scriptură, să înțeleagă că este credibil ceea ce acel predicator îi spune. Adică acel predicator când vorbește din Sfânta Scriptură, vreau să înțeleagă acești tineri că tot ceea ce ei spun și ceea ce găsim pe paginile Scripturii sunt adevărate. Chiar dacă, de exemplu, sunt unele lucruri care încă nu s-au descoperit, dar, de exemplu, apropo că am început cu Geneza, Ward E. Sanford, care este cercetător la NASA pe hidrologie, a spus un lucru interesant. Este doctor în domeniu și a spus așa, zice, vorbea despre grădina Eden. Și unde se află actualmente Golful Persic, acest cercetător a spus că acolo a fost uscat. Și mai mult, bine, el a spus ipotetic. Deci acolo, prin dovezi, s-a demonstrat că a fost uscat, numai ipotetic, în sensul că el spune că sigurat acolo ar fi fost grădina Edenului. Apoi a mai venit și a spus că unde este deșertul, adică între Irak și Arabia Saudită, deșertul Arabiei, acolo tot acest cercetător de la NASA a spus că sigurat acolo a existat apă în perimetrul ăla de deșertic și acest om de știință a spus că sigurat acolo a fost apă, dar el a tot ipotetic a spus, zice mai mult ca precis acei doi influenți, Pison și Gihon, care vorbește în Geneza 1, da? Zice de Eufra și de Tigru și aia știm foarte sigur, pentru că există acum, dar spunea despre acești doi afluenți că mai mult ca precis s-ar fi aflat aici, în peninsula arabică. Da, foarte interesant, foarte frumos. Claudiu, hai să mergem mai departe. Ce altceva mai putem spune despre perioada, ce altă perioadă din Vechiul Testament, din Biblie, mai putem descrie ca și atestată istoric? De exemplu, în 2015, doctor care este o autoritate foarte mare, născută în 1956, doctor Eilat Matzer, dânsa a descoperit și avem, asta cum zice, dovezi, tot acolo, e un lucru interesant. S-a descoperit un sigiliu al lui Ezechia, împăratul despre care vorbisem anterior cu canalul. Și da, unde s-a descoperit? Locația se numește Ofel, în sudul Ierusalimului, exact unde este cetatea lui David. Un lucru interesant, inclusiv avem locația unde a descoperit această bulă și doctor Eilat a interpretat-o și a demonstrat clar că este vorba de regele Ezechia.
Iarăși un lucru interesant, trei ani mai târziu, același om de știință, dr. Eilad Mațat, a descoperit, bineînțeles, zi fragmentar, tot o astfel de bulă, care vorbește despre profetul Isaia. Este foarte interesant, tot acolo a fost descoperit de către același om de știință, dr. Eilad Mațat, și doar că lipsește o literă care ar vorbi de profet. Dar este un lucru interesant că este vorba, descrie Isaia. Deci până acum nu s-a mai descoperit astfel de bule, de sigilii, care atestă încă o dată și vine cu veridicitatea și autenticitatea Scripturii, arătând că aceste personaje au fost personaje istorice. Inclusiv, vreau să spun mai departe, pentru că vorbesc de personaj istoric, m-aș referi la regele David. Ce putem spune de regele David? Da, asta am vrut să spun. Regele David, care a domnit undeva între 1010-1970 înainte de Hristos, este un lucru interesant că până acum a fost Israel Finkelstein și mai un evreu pe nume Naaman, care tot arheologi sunt și au spus, domnule, nici vorbă, n-a existat David, n-a existat Solomon și așa mai departe. Dar s-a descoperit între anii 1993-1994 Abraham Biran, care a trăit între 1909-2008, el a descoperit la Tel Dan o inscripție care datează din 841 înainte de Hristos, al lui Hazael, care vorbește despre casa lui David. Deci, cum este inscripția, jos la bază, vorbește de Bet David în ebraică, casa lui David. Este un lucru interesant. Deci este primul document care vorbește despre acest personaj istoric și atestă că David a trăit. Mai avem, de exemplu, inscripția lui Meșa, care tot în 840 a trăit, a fost un rege și el tot acolo vorbește tot despre casa lui David. Dar mai avem un lucru interesant, că în inscripția lui Meșa vorbește inclusiv despre inscripția sau tetragrama, mai bine zis, tetragrama Yahweh. Deci este primul document unde găsim această tetragrame, adică YHWH. Foarte interesant, pentru că nu s-a știut nimica, bineînțeles, combinația între apelativul ăsta Adonai, deci domn sau stăpân, și bineînțeles mai târziu este un fals, adică Jehova, ceea ce este un fals și greșit. Nu avem, mai există o inscripție din secolul 1 după Hristos. Care tot așa atest a fost descoperit în Ierusalim și atestă tot această tetragramă Yahweh. Dar pe acea inscripție vorbește inclusiv despre Ierusalim. Și mi-a plăcut că totuși aceste inscripții vin în sprijinul acestui personaj rege numit David, care știm că după Saul a devenit rege și a fost tatălui Solomon. Extraordinar, extraordinar, câte dovezi. Ce alte documente mai știm? De exemplu, mă gândesc la Cartea Daniel. Dacă există ceva care să ateste perioada aceea din Cartea Daniel? Acum, ceea ce Daniel spune, sunt unii critici, inclusiv am întâlnit teologi liberali, care trăiesc acum, sunt contemporan cu noi, și care vin și spun, domnule, Daniel, adică cartea Daniel ar fi fost scrisă în secolul 2 înainte de Hristos. Și cumva îi se pune semnul întrebării în dreptul acestui profet. Acum știm foarte clar despre Nebucadnețar, avem dovezi concrete, avem peste 4-5 inscripții
care vorbesc despre Nebucadnețar. Acum aici aș vrea să fac iarăși o paranteză. Este vorba de doi Nebucadnețar. Primul Nebucadnețar este Nebucadnețar I, care a trăit în 1100 înainte de Hristos, dar despre care vorbim acum, care este descris în cartea Daniel, este vorba de Nebucadnețar al doilea, care a domnit din 605 până în 562, când vine Evil-Merodac, despre care o să vorbim un pic mai târziu. El s-a născut undeva, Nebucadnețar al doilea, undeva prin 630 înainte de Hristos. Aici aș putea să adaug inclusiv că Nebucadnețar, deci inscripțiile care s-au descoperit, vorbesc despre Nebucadnețar, cum că a construit, și Daniel scrie în cartea sa despre Babilonul pe care el l-a construit. Cel care a făcut săpături a fost Robert Koldewey, un arheolog german, în perioada 1888-1917 a făcut săpături și el a descoperit inclusiv o inscripție despre care o să vorbim un pic mai târziu, despre Evil-Merodac și regele Ioachin. Și un lucru interesant, dacă ne uităm în volumul 2 al lui Herodot, istorii, vedem clar că de la cartea a patra până la a noua, pentru că el 9 cărți a scris, ultimele 5 cărți, acolo vorbește despre perși, mezi și așa mai departe. Și Herodot, el a fost cel care a vizitat Babilonul pe vremea lui, și el vorbește despre înălțimea acelor turnuri și, bineînțeles, ziduri, undeva la 90 de metri, 91 pic de metri înălțime. Mulți răutăcioși l-au atacat cumva pe Herodot și a spus că este un basp, dar acest om de știință german, Robert Koldewey, a făcut săpături și a descoperit turnuri de înălțimea aceasta pe care am spus, deci de 90 de metri înălțime. Și el a descoperit acolo inclusiv o inscripție foarte importantă care vorbește despre Ioachin. Evil-Merodac, după ce moare acest Nebucadnețar, în 562, el domnește din 562 Evil-Merodac până în 560 înainte de Hristos. În perioada asta, această inscripție pe care am văzut-o cu ochii mei la Muzeul Pergamon din Berlin anul trecut, și este o listă tradusă de pe acea inscripție. Este vorba de rația zilnică pe care, și tot pe această inscripție vorbește despre eliberarea acestui rege din închisoare, care a fost dus de către Nebucadnețar și a fost închis, iar când a venit Evil-Merodac l-a eliberat pe el și toată familia lui regală. Și acești doi ani cât a trăit Evil-Merodac și a fost regele Babilonului, în vremea lui el a primit o casă unde să stea cu familia lui, și pe această inscripție vorbește despre eliberarea lui și despre rația zilnică pe care o primea această familie regală. Un lucru interesant și foarte, foarte important pentru susținerea Scripturii. Apoi, tot din Daniel, aș vrea să vorbesc despre această cucerire despre care Daniel vorbește pe vremea lui Belșațar. Asta s-a întâmplat în 539 de către Cirus cel Mare, și avem pe Herodot care ne descrie în istorie, îl avem pe Xenofon, care ne descrie, el chiar a fost acolo în Persia, unde a fost unul dintre cei 10.000 de mercenari greci, și l-a cunoscut și pe Cirus cel Tânăr, a scris și chiar viața acestui rege. Și s-a descoperit acest cilindru numit cilindrul lui Nabonidus, unde vorbește despre Belșațar și că a existat ca și rege și că a fost cucerit de către Cirus cel Mare. Acum aici ar trebui să facă o lumină. Deci dacă ne uităm în Scriptură, spune că fiul lui Nebucadnețar. Nu, a fost fiul lui Nabonidus.
Belșațar. Da, interesant. Interesant. Da. Te rog, continuă. Știi care e foarte important? Deci, el a fost fiul lui Nabonidus. Din 554 până undeva în 543, Nabonidus a plecat la Tabe, în Arabia. Nu știm motivul, nu avem niciun document care să ne spună de ce aproape 11 ani a lipsit. Și în locul lui a rămas Belșațar. De aceea, încă o dată, avem o dovadă concretă că Belșațar a fost rege. Deci Daniel n-a mințit. Deci este un adevăr colosal. Plus că știm foarte clar că, de exemplu, orice împărat, chiar inclusiv în epoca romană, știm foarte clar că orice rege împărat își lăsa fiul, dacă el mergea, de exemplu, într-o expediție, își lăsa fiul și el putea să conducă, chiar dacă era un fiu minor, să zic. Deci așa era legea. Iar în antichitate exista un obicei. Și asta o să aduc niște dovezi, inclusiv din epoca romană, și o să spun două personaje istorice. De exemplu, Publius Clodius Pulcher, care a trăit între 93-52 înainte de Hristos și despre care scrie inclusiv Marele Cicero. Și al doilea, despre care o să vorbim în Noul Testament, este vorba de Lucius Aneus Novatus, fratele mai mare al lui Seneca. Deci acești doi demnitari au fost înfiați de către, cu tot că aveau părinți, erau oameni maturi. Dar asta e cei. Și atunci inclusiv preluau numele celui care l-a înfiat. De exemplu, Lucius Aneus Novatus a preluat numele de Lucius Junius Galion, care îl găsim în Fapte 18. Așa, acest demnitar, Lucius Junius Galion, a fost prieten cu fratele lui, cu tata lui Seneca și a fratelui său. Deci era un obicei ca și atunci, în antichitate, îi spuneai tată, chiar dacă ți era bunic, propriu zis. Deci așa te raportai la el. Deci nu este, că m-am uitat în original, în ebraică, termenul acolo e ab, dar trebuie să înțelegem că în antichitate era un obicei de genul ăsta ca să fie înfiat chiar nepotul, propriul nepot. Mai pot să aduc aici un argument, marele Caius Iulius Cezar îl înfiază pe Caius Octavianus, supranumit Augustus, care a fost strănepotul lui din partea soției. Deci de-aia zic, sunt astfel de dovezi care atestă că era un obicei în antichitate. Bun, Claudiu, ne apropiem de final, să știi, și vom continua cu siguranță și într-o altă emisiune aceste dovezi. Sunt foarte multe informații pentru majoritatea dintre noi greu de poate greu de aflat și mai mult greu de asimilat. Tu ai o muncă de 20 și ceva de ani în spate, nu? După cum ai spus. Da. Un studiu profund și, bineînțeles, foarte sistematizat. Sunt uimit de cât de multe date istorice, ani în care au trăit, detalii, mai ales nume. La câte nume... Te rog. Foarte mulți, inclusiv profesori de aici, de la vest, am fost în timpul facultății, am fost în Portugalia, tot cu Erasmus, am prins bursă la Leria și cu toți cu care am vorbit, am prieteni profesori aici la noi la vest și spun, domnule, ești fenomenal. Sau cu oricine vorbesc, îmi spun că sunt fenomenal. Aici aș vrea să fac să înțelegem un lucru. E clar, nu pot să fiu la nivelul marelui Vadim Tudor, pe care îl apreciez și îl iubesc, chiar dacă nu mai este printre noi. Dar aș vrea să fac o remarcă. Eu nu sunt fenomenal. Aici, în acest cap, aici, în acest craniu, avem un sistem nervos care este format din 83-85 de miliarde de celule nervoase. Este cel mai important organ din corpul uman. Eu cred că acest creator al nostru și mântuitor și Domn Iisus Hristos mi-a dat un dar.
Și el care a creat acest creier de 83-85 de miliarde de celule nervoase, mi-a dat acest dar de asimilare. Și cred că este meritul lui și vreau să-i arog lui. Lucrul ăsta nu mie, eu chiar n-am niciun merit. Eu sunt doar un sclav al lui Iisus Hristos pe care, și un instrument pe care el vrea să-l folosească spre slava sa. Exact cum a zis marele Toma d'Aquino lui Inocențiu al IV-lea, Inocențiu al IV-lea moare în 1254, papa, și la un moment dat, înainte de a muri, a spus așa, zice, vezi, Tomo, ce bogată este biserica, niciodată biserica n-a fost atât de bogată în vremea aceasta. Iar Toma îi dă o replică interesantă, care a fost și profesor universitar, un mare titan, un mare teolog și filozof. Toma d'Aquino i-a spus așa, Preasfinte Părinte, nici noi nu mai putem spune ca și Petru și Ioan, din fapte Apostolul 4, acelui olog, ridică-te în numele lui Iisus Hristos. Este interesant că, și pe mine mă deranjează foarte mult, pentru că foarte mult ne arugăm nouă. Noi nu avem niciun merit. Tot ceea ce merită este Iisus Hristos Domnul. Și aș mai adăuga un text din Sfânta Carte, în Ioan 3:30, Sfântul Apostol Ioan spune un lucru interesant. Eu trebuie să mă fac mic, adică în original neremarcabil, să nu fiu văzut, iar Domnul Iisus Hristos trebuie să crească. Și tot în Apocalipsa, iarăși, același apostol al Sfântul Ioan, în capitolul 1, versetul 17, Apostolul Ioan spune un lucru interesant. Când l-am văzut, am căzut ca mort la picioarele lui. Asta am învățat, că sunt doar un praf și cenușă, cum a spus părintele nostru Avram. Nu sunt nimic altceva decât praf și cenușă. Și atunci acest praf și cenușă trebuie să-L glorifice pe Iisus Hristos Domnul. N-am niciun merit. N-am niciun merit pentru puterea asta de memorare. N-am niciun merit pentru acest dar și pasiune pentru istorie. Meritul este al lui Iisus Hristos Domnul nostru. Și aș încheia cu ultima inscripție, dacă îmi permiți, a lui Tatenai, care nu știm cine a descoperit-o, n-avem niciun indiciu, dar este un lucru interesant că avem, e vorba de guvernatorul care a guvernat Israelul între anii 520-502 înainte de Hristos și un german a scris primul articol despre această inscripție. Găsim în Ezra capitolul 5 și în capitolul 6 despre acest guvernator și cu asta doresc să închei. Expresia dincolo de râu a fost întemeiată de către regele Darius cel Mare. Te rog, continuă. Da, deci Darius cel Mare a conceput această expresie dincolo de râu. Deci el este primul care, și de aceea o avem și pe paginile Sfintei Scripturi. Și acest guvernator și scrisoarea pe care el o trimite regelui Darius cel Mare, tot în cartea, inclusiv în cartea Daniel găsim, dar și aici în Ezra, e vorba că această scrisoare o găsim pe această inscripție. Deci este încă o dată un real, un lucru interesant și doveditor despre Sfânta Scriptură. Amin. Slavă Domnului. Amin. Pentru toată această expunere. Amin. Îți mulțumesc foarte mult, Claudiu. Urmează să ne revedem la o altă emisiune, cu siguranță, în care vom discuta despre Noul Testament. Încheiem, stimați prieteni, emisiunea din seara aceasta. Vă mulțumim și dumneavoastră pentru prezența în fața micilor cane. Până data viitoare, noi vă salutăm și vă spunem la revedere!